din canoanele aghiorite ale Maicii Domnului. Canonul Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, facere a Sfântului Ioan Damaschin. Binecuvântat este Dumnezeu nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție, împărate cerez mângâietorile Duhul adevărului, care pretutinde ne și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorile de viață, vinoște să lășuiește într-o noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului duc și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea sfântă trăime miluiește-ne pe noi Doamne curățește păcatele noastre Stăpâne iartă fără de legile noastre sfinte Cercetează și vindecă neputințele noastre Pentru numele Tău Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh Și acum și pururea și în vecii vecilor Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean, că ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului. Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos se naște slăviți -l. Hristos din ceruri întâmpinați-l, Hristos pe pământ înălțați-vă, cântați Domnului tot pământul și cu bucurie popoare lăudați-l că s-a prea, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pricina bucuriei umple de har mintea mea și luminează cu lumina ta sufletul meu și cugetul curată ca să stric împreună cu Sfântul arhangel cântare de mulțumire de Dumnezeu dăruită. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Vas Dumnezeu cu totul de aur, care înăuntru ții mâna, în chip luminat, noi credicioșii te lăudăm strigând, bucură-te curată, Maică, bucură-te nădejdea marginilor lumii și mântuirea celor ce te laudă pe tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, bucură-te nor prea luminos care îi umbrești pururea pe credincioși, bucură-te cu șapte făclii care te-a văzut mai înainte orecând Zaharia, prorocul, ceea ce porți în suflet prea curată energiile Duhului Sfânt. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fi mie, fecioară, putere, întărire și laudă robului tău, celui acum căzut în felurite necazuri și ispite, nădejdea mea, bucuria și veselia mea, potolește-l valul. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Fiului celui născut fără stricăciune din Tatăl mai înainte de veci și mai pe urmă din fecioară întropat, fără sămânță lui Hristos Dumnezeu să-i strigăm, cel ce a înălțat fruntea noastră, sfânt ești, Doamne, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te ceea ce ești mai înaltă decât toate puterile cele nematerialnice. Bucură-te fecioară nenuntită ceea ce ai născut fără de sămânță pe Hristos Dumnezeu, căruia îi cântăm. Cel ce ai înălțat fruntea noastră, sfânt ești, Doamne, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te cu lună de preța împăraților celor drept măritori, bucură-te dumnezeiască puterea mucenicilor și tron închip de foc al lui Hristos Dumnezeu, căruia îi cântăm, Cel ce ai înălțat fruntea noastră sfântești, Doamne! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Mulțimea căderilor și a primejzilor mă scufundă pe mine nenorocitul, ci tu la limanul bucuriei și la țărmul cel veselitor al harului tău, cel tot puternic, ancorează-mă ca pururi să te laud pe tine prea lăudată! și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. O, minunile tale, cele mai presus de cuge și negrăite, mireasa lui Dumnezeu, cum și vecioara ai rămas și ai putut naștere pe cuvântul cel împreună, fără de început, cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, căruia îi cântăm neîncetat noi credincioșii, Sfânt ești, Doamne, miluiește-mă, Maica Luminii. Toiac din rădăcina lui Esei și floare din trânsul Hristoase, din fecioara ei drăslit, cel lăudat din muntele cel cu umbră deasă, venite intrupându te din cea neispitită de bărbat, cel fără de trup și Dumnezeu, slavă puterii tale, Doamne, prea născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te veșmântul preoților evlavioși de Dumnezeu dăruită și podoaba cu vioșilor. Bucură-te bucuria dreptilor și lauda mucenicilor. Bucură-te toiagul bătrânilor și puterea celor ce strigă, slavă puterii tale, Doamne! Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Bucură-te, porumbiță cuvântătoare, ceea ce ai adus încetarea cetarea necădinței și care ai tras tainic la cădința în Dumnezeu pe cei ținuți de întunericul necunoștinței, fecioară și care acum strigă cu credință, slavă puterii tale, Doamne! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! cu toiagul Dumnezeiescului tău ajutor, deschizând inima mea cea secătuită născătoare de Dumnezeu, fă -o să reverse izvoare și râuri de lacrimi prin care, spălându-o de întinăciunea păcatului strălucitoare, arată-o fiului tău și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vinoți în fire nenorocitule suflete și strigă din adâncul chinurilor tale unuia Dumnezeului nostru. Am păcătuit ție, mântuitorule, ci îndurete și mă mântuiește ca un bun cu rugăciunile aceleia ce fără de bărbat te-a născut pe tine și numără, cu, numără mă, cu cei aleși. Miluiește-mă, mai milostivirii. Dumnezeu fiind al păcii tatăl îndurărilor, pe îngerul sfatului tău celui mare, dăruindu-ne pace, la ai nouă. deși fiind povăsuiți la lumina cunoștinței de Dumnezeu, dis de dimineață venind, te slăvim pe tine, iubitorile de oameni, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Iată noi că din ce strigând bucură-te, bucură-te tron al celui prea înalt în chipul focului și ușa mântuirii noastre a pământenilor, bucură-te de sfătarea lumii, fecioară și întăritură dumnezeiască și cetate de scăpare prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Scara pe care a văzut-o odinioară Iacob, care duce pe muritor de pe pământ la slava cea cerească, tu ești cu adevărat stăpână, Marie. De aceea, noi cei mântuiți cu nașterea ta strigăm ție cu mulțumire, bucură-te, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acoperământul lumii și bucuria tuturor, ceea ce vii grabnic în ajutor și mântuiești, miluiește-ne și acum mireasa lui Dumnezeu curată pe noi, cei ce te chemăm pe tine, pururea în necaz, că cealaltă ajutoră afară de tine, după Dumnezeu, nu avem. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin ca ceea ce ești templu luminos al stăpânului tuturor și cort, pe mine, cel ce m-am făcut templu și peseră de tâlhari, curățește-mă tot și mă luminează fecioară și dumă în cămarea cea de nuntă, cea dumnezeiască, prea nevinovată. Miluiește-mă, Maica, în durărilor. Din pânte ce Iona, ca pe un prunc, l-a repădat fiara mării, precum l-a primit iar cuvântul în fecioară sălășiindu-se și trup luând a ieșit lăsând-o nestricată. Că cel ce n-a primit stricăciunea pe ceea ce l-a născut o apăzit păzit nevătămată. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, izvor limpede și nedeșertat, din care izvorând apa cea mai curată, mai limpede și pururea vecuitoare, adapă pe poporul cel însetat și rourează pe cei ținuți, oarecând de văpaia păcatelor și îi duce la Dumnezeiasca răcorire. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te râu al lui Dumnezeu, cu adevărat plin de multe ape, prin care să adapă toată făptura care te laudă pe tine și se bucură toate inimile cele ținute de văpaie și însătate de apele cele de viață dătătoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, palat al stăpânului lumină plină de strălucire fimie, celui căzut în chinul și celui ce zace în prăpastia deznădejdii și caută sprijinul tău cel dumnezeiesc, căci afară de tine alt ajutor nu am dobândit eu, robul tău stăpână, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cer nou te-ai arătat mai strălucit, căci ai răsărit mai presus de cuge și de cuvânt pe soarele cel mare și neapus, prea curată, recipind noaptea necredinței. Pentru aceea toată făptura se veselește împreună cu tine și neîncetată strigăție, bucură-te! Miluiește-mă, Maica Luminii! Fecioară cu adevărat, mai înainte de naștere, fecioară cu adevărat în vremea nașterii, fecioară și după naștere ai rămas și pururi, fecioară, te mărturisim și nădăjdim într-o tine ca să fim mântuiți, fecioară, lauda fecioarelor, prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tinerii, în dreapta credință, fiind crescuți, păgânească poruncă nebăgând o seamă, de groaza focului nu s-au spăimântat și în mijlocul văpăii stând au cântat Dumnezeu părinților noștri bine ești cuvântat, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, născătoare de Dumnezeu, îndreptarea temeinică a celor nenorociți. Bucură-te, turn de strajă tare și întărirea împăraților, o crotire sigură pentru cei ce strigă Dumnezeul părinților noștri, bine și cuvântat Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Bucură-te de Dumnezeu Născătoare, și ce ai strălucit cu razele luminii tale, lumea ce-a căzut în păcatele cele întunecate și luminesc pe cei ce cu credință cântă! Dumnezeu părinților noștri, bine și cuvântat! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! ca roa pe lână pogorându-se din pântecele tău, s-a întrupat râul păcii, izvorul bunătății, cel ce numără picăturile de ploaie, Dumnezeu părinților noștri, bine și cuvântat, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin ceea ce singur ai născut pe Mântuitorul, cel întrupat mai presus de minte, pe mine, cel stăpânit de ispite înfricoșate și primejduit, slobozește-mă și mă mântuiește pe mine cel ce când Dumnezeu părinților noștri bine și cuvântat, miluiește-mă Maica Milostivirii. Bucură-te ceea ce singur ești mai presus de oștirile cele de sus, prea nevinovată vecioară, Bucură-te, prea minunată, bucură-te, acoperământul pământenilor, Bucură-te, pot care duci la viața cea nemuritoare pe muritorii care cântă să binecuvinteze toată zidirea pe Domnul și să-L preanalțe într-o toți vecii. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Bucură-te, Dumnezeu, să lași al luminii cele neapropiate, Maică Fecioară! Bucură-te, Pământul Roditor! Bucură-te, ceea ce o odrăslit, picul cel cu adevărat Dumnezeesc, care pe toate le hrănește și căruia toți îi strigăm cântând să binecuvinteze toată zidirea pe Domnul și să-L preanalțe într-o toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul! Iată sfârșitul minunii cele mai presus de fire. Fecioara naște în feciorie pe cel ce s-a făcut om, pe făcătorul tuturor, pe cel împreună veșnic cu Tatăl și cu Duhul, căruia toți îi strigăm bucurându-ne să binecuvinteze toată făptura pe Domnul și să-L preanalțe în toți vecii. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Voin să te mântuiești ca un binefăcător firea muritorilor, cel ce pe toate le zidit, cu cuvântul ai luat chipul meu, unindu-te cu mine întreg neîntrupându-te din fecioară cel mai presus de fire căruia toți să-l tândi strigăm, să binecuvinteze toată zidirea pe Domnul și să-l preanalțe în toți vecii. Să lăudăm, bine să cuvântăm, să ne închinăm Domnului într toți vecii. Cuptorul, cel cu foc răcorit, a arătat de demult închipuirea minunii cele mai presus de fire, pentru că focul n ars pe tineri, arătând dumnezeiasca nașterea lui Hristos, cea fără de sămânță din fecioară. Pentru aceea, lăudând să cântăm, să binecuvinteze toată zidirea pe Domnul și să-l preanunțe într-o toți vecii. Miluiește-ne, Maica îndurărilor! Închipuirea nașterii tale celei curate a arătat-o rugul cel ce ardea cu foc, dar nu se mistuia. Și acum te rugăm să stingi văpaia ispitelor a năpustit asupra noastră, ca ne să te mărim pe tine născătoare de Dumnezeu, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Bucură-te, Maica Stăpânului tuturor! Bucură-te, pricina bucuriei lumii preacurată! Bucură-te, juncă, ce ai purtat vițelul cel cuvântător, pe Iisus Mântuitorul și Domnul! Bucură-te, vas al luminii! Bucură-te, altar al împăcării pentru cei căzuți! Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Bucură-te, podoaba tuturor! Bucură-te, clește care ai purtat cărbunele cel dumnezeiesc! Bucură-te, porfiră împărătească cu aur strălucită! Bucură-te, păzitoarea legilor lui Dumnezeu! Bucură-te, împlinirea vădită a profețiilor prorocilor! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Bucură-te cer înstelat, împodobit cu strălucirile virtuților, bucură-te împărăteasă care stai de-a dreapta stăpânului tău, având haină de cucuvință împodobită, după cum a strigat David, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, Rai Cuvântător, care ai odrăslit în mijloc pe Hristos, pomul vieții. Bucură-te, cea care ai nimicit amăreala la pomului celui din tâi și pe cei care odinioară au murit prin gustarea din el, e îndulcit și părtași dumnezeiești vieții arătat. Miluiește-mă, Maica Luminii! Bucură-te norul lumine și stâlp de foc care ai condus la vrednică o pe Israelul cel înțelegător fecioară. Bucură-te preacurată îndreptarea lui Adam și slobozirea lacrimilor evii. Bucură-te ajutorul lumii, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te cleștele care ai purtat cărbunele cel dumnezeiesc. Bucură-te zid neclintit al bisericii. Bucură-te tăria credincioșilor. Bucură-te împăcarea muritorilor cu Dumnezeu. Bucură-te pod care duci la viață pe cei ce te laudă pe tine, mireasa lui Dumnezeu. Prea născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, Maica Stăpânului tuturor, bucură-te împărăteasa împăraților lumii, născătoare de Dumnezeu Marie, Bucură-te grabnică vindecătoare și izbăvirea celor neputincioși. Bucurete te desfătarea raiului celui din Eden, ceea ce fără de asemănare îl covârșești. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cu mărgăritarele cele fără de pat ale Ducului Sfânt, strălucește întunecatul meu suflet și de întunericul cel mai din afară izbăvește-mă prea curată și învrednicește-mă să mă sălușiesc pururea în bucurie cu strălucirile sfinților născătoare de Dumnezeu. Miluiește-ne mai când durerilor spre Sfânta de Dumnezeu miluiește-ne pe noi Ceea ce ești mai cinstită decât Heruvimii Și mai mărită fără de asemănare decât Serafimii Care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim Slavă ție Hristoasă, Dumnezeule nădejdea noastră Slavă ție, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.